următor, să zic așa, să mă repet. Cu plecare din subunitate. Da. Exact ca la o situație reală. Deci, ce înseamnă o situație reală, ca să înțelegem? La o căutare salvare, indiferent că este o victimă sau două, nu, până la urmă nu contează numărul. Dar când ai auzit că ai victimă, nu neapărat rătăcit, victimă, ca un picior fracturat, un membru fracturat, o mână, o fractură de bazin, deci clar că nu se mai poate deplasa. Echipa de căutare-salvare trebuie să plece complet. Deci dacă ai 4 hamuri în subunitate, ele trebuie să fie complete cu 4 oameni. Pe lângă cei 4 trebuie, așa cum a stabilit cu domnul comandant, ca să avem și iluminat pe timp de noapte, să meargă unul dintre Mercedes. Deci încă un echipaj. Asta înseamnă încă 5 persoane. Da? Deci din start 11 oameni, fără a ajunge la paramedici care încă 3, deci cel puțin 15 oameni trebuie să participe la o misiune de căutare-salvare. Au o singură persoană, nu contează că e una din două. La auto special nu se poate să ia pe pontești pe nu știu, că nu înțelege, domnule, ce faci, ai merge pe pontești, auto special. La bază de unde se pleacă, practic, mă băgai. După la urmă trebuie ajutor la lanternă. Pasul 2. Cum mai dau? Prin telefon stabilit, bineînțeles, un punct de întâlnire cu cineva de la Salvamont, da? Cu care să mergem să ne ducă la locul respectiv. Deja Salvamontul poate îl găsim, că lucrează acolo. Deja a început acțiunea. Poate să fie deja în teren. Dar după toate exercițiile astea trebuie să facem un protocol bătut în timp. În cazul, situația, procedură, procedură, asta e cuvântul care căuta așa. O procedură clară, dar numai după tot ce facem, tot felul de Că practicile și înțelegi. de acțiuni de ăștia simulări. Da. Le facem pe dată. Azi vedem, tragem o concluzie scrisă. O punem într-un dosar. Data viitoare facem din pește sau din mediul spre alpin, spre logic. Exact. Mergem, luăm de acolo, vedem, tragem și concluzii. Păi mergem și pe frontieră. Mergem pe apă. Am vorbit cu colegul nostru, Ivan, mergem pe apă. Vedem ce concluzii. Și cum facem o procedură clară, semnată, bătută în cuie, cine o respectă răspunde. Că până la urmă ne jucăm cu viețile oamenilor. Deci cam în mare în asta constă intervenția propriu-zisă, da? Pentru căutare-salvare. Nu discutăm aici de fluxul informațional care trebuie dus între comandantul acțiunii, da? Care preia comanda intervenției și aici trebuie să stabilim și cine este comandantul acțiunii. Trebuie stabilit. Bine, eu propun acum comanda acțiunii tot timpul să fie dublu. Și spun de ce. Băgați mașinile aici să vă dau scenariul, ce tot o frecați ca asta? Bine, mă tot cu ăla, ca să-i doi loc mașină, tot mai mic. Ia, pune-te să vă. Nu s-a militarește. La un răspuns, ia, treceți pe unul. Pe două rânduri. Toți, da? Mai e Mercedes-ul până azi. Mercedes-ul era mașina mare de el. Sorin, care este scenariul? Deci avem un caz cu două victime, erau la cățărat, s-a desprins o piatră, a căzut, a tăiat coarda și l-a antrenat pe secund, pe cel care era mai jos. Care acum este căzut și celălalt este agățat în perete undeva. Bun. Deci urmează să meargă echipa de la Salvamont să dea din perete jos pe cel agățat în perete, iar Isus va interveni la cel de jos, care probabil că e accidentat mai grav, cum vedea la fața locului cel. Bun, știm locația, știm, dar nu știm ce... Probabil că acum mergem și o să strige cel... Da. Deci prima dată să plece scouterii. Victima care este picată, avem fractură de bazin și fractură de membru inferior stâng.
Da? Posibil. Celălalt e ok numai. Ca și posibil, că nu se Posibil, poate mișca posibil. și este în stare de inconștiență. Cea din coarda agățată e în stare de conștiență. Bun. Acum, din momentul de față, luați exact ce trebuie pentru salvarea celor două victime. Bun. Și înainte de asta, o echipă formată, o echipă mixtă, Salvamont și jandarmeri de la ISO, 2 scouteri, unul dincolo, să plece în căutare. Hai! Unul dincolo. Doi scouteri să plece în căutare, recunoaștere. Băieții de pe stingere, da? Mergeți pe față. Cine pleacă să aibă stațiile să comunice când au găsit să plece scout. Cine pleacă caut? Emil? Dă-mi un om de la tine. Scoută. Să și pleci cu ei. Haideți să luați actele alea să pregătiți. Puteți să ducă mătută ăla. Păi de nu, oricum le nu. S-a comunicat că a găsit o victimă pe cine găsit. Persoană de sex feminin, bătesc. Repetă, te rog. Răstoarnă mașina. Și amintesc că avem două victime. Amintesc. Bagă-o în pomea! Comunicăm, te rog, starea de sănătate. Comunicați starea de Comunicăm, te rog, frumos poziția. Putem să zim ce are aici. Comunicăm, te rog, poziția. Bun, Salvamont, pleacă cu smurt. Am dat drumul la echipa de Salvamont pentru salvarea din perete și la smurt. Adem și de oxigen și o pipă. Da? Și 1, și 2, și 3, și 4, și 5, balon de ventilație. 7, și 8, și 9, și 10. Balon. Ia să măsurăm să vedem. Pipa, oxigenul. Deci montează și balonul pe rezervorul ăla, da? Și monitorizăm niște electrode de fibrilare, da? Am referat și pe cea a doua victimă vizual. Eu sunt conștient, am piciorul umflat. Piciorul umflat. Ai piciorul umflat, da? Da. E aici? Ești asigurat acolo, poți să mai stai? Da, sigur. Stai acolo liniștit. Fără probleme. Bun, așteaptă-ne în final. Hai să-i facem. Gata? Nu cred că nu e tare la pregătită. Mergeți pe aici. Stai să treacă ei. Da, trageți mai fort. Hai, ia-o de aceea. Dă-o un pic, dă-o la față. Ia-o de aceea. Dar putem să-l transportăm și tu. Ușor, ușor, nu trebuie. Serneanul rămâie aceea. Întoarce capul sus acolo. Și niște materiale. L-ați stabilizat, da? Da, e stabilizat, monitorizat, cu oxigen merge către ambulanță. Ușor, ușor, cu Mai întâi nu o ambulanță pentru persoana din curs. Am înțeles. Persoana din curs spune că ai piciorul, dar umflat, vedem. După evaluare.
Ai vorbit în mediul acvatic până la Da. mediul acvatic, atunci nu poți Nu, să te-am facă întrebat gură pe la Nu, gură. eu știu Pe mediul uscat. partea exact. Nu e Pe vorba, mal, vorba pe că lei. eu nu cunosc. Păi asta de asta, dânsul. Ți-am cerut părerea doar. Eu știu ce am de făcut, dar te-am întrebat. Bine că... Deci sub apă este dumneavoastră salvatorul și mâna lui Dumnezeu, dacă Dumnezeu vrea să... Asta e un pic mai evoluată după câte văd eu decât rusa de la mașină. Nu? Un pic. Asta a fost pusă cu mașină. Așa, ce vă ziceți? Asta o aveți aici? Da, ăsta chiar Pe Gradle? Și mă gândit să verificăm. e minim ce poate să Este. aveți pe mașină. Dacă vreau un comandat, să vă Pare să chiar. să avem cine nu știu cum. Așa. Fondul de protecție. Așa, ce nu văd eu aici și văd că v-a mai rămas. Ba, da, este n-aveți bacterii. O mai desfacem? E laringoscop și avem și noi pe mașini, dar ca și infectare vor mai trebui și niște sonde de intubare, trebuie care nu le aveți geanta asta. Cu ăștia, sincer să spun, nu știu ce sunt. De genul. Ăla eu le-am pus. Da? Bune, foarte bine, mobilizează antebrațul și bun, așa. Deci cam ce e minim, dar nu suficient, cred că e Ține legătura și completăm. Da. Guler cervical va trebui vreo mai multe. Avem, dar nu pus asta. Mai avem avem alte puse. dacă e pe mașină, e Deci noi am făcut pusele pe care avem nevoie să le folosim și avem și două puse de alea. Asta, dacă nu am voie să Trebuie să folosesc facem, noi trebuie să asta. facem una pe care e de intervenție. Când a sunat, fac, ai luat-o pe aia, nu te mai stai că să iau și pe alaltă. Ai ceva la tine până vine paramedic. Da. Deci Dar nu ești autorizat să Asta e. Minimul ar fi cam 5 zile așa, să facem Hai, bă. introducerea în cursul de bază. Introducerea trebuie să o faci Să o faci într-un centru Centru autorizat, pentru că autorizat, dacă nu te în dea centru de asigurările formare. în judecată și plătești pe ăla ca și cum ar fi fost nou și cu ei corpii de pe munte. Și mai e întrebarea aia, îl lași să moară sau îți bagi pielea în joc pentru ea? Problema e că la o victimă eu nu cred că poți să-i răutățești starea mai mult decât Ba da. este. Și te poate da, Îi duc niște paste imediat. te dă asigurările, că nu omul te dă în judecată, te dă asigurările. Domnul Cică știe că se poate face și rău. Spitalul. că s-a făcut mare tantam pe doamna aceea care s-a aruncat. Și s-a spus a stat atâtea ore lângă ea și nimeni n-a încercat să facă nimic. Dar la fel, legea e proastă, nu e de partea ta și cine și asumă? Că ai întins o mână, vrei să oprești să faci ceva, aia se aruncă și după aceea răspuns. Asta e cam. Despre asta. Bine, ideea e că trebuie să știi și la asta, ce concentrație să dai la oxigen, dacă ai și mai mult. Tuburile astea de nici în 2011. Adică are importanță, Lucică, dacă ăla fumează sau nu fumează? Nu, acum nu. Deci nu are importanță. Îi dai concentrație la... Dacă face flotări, dacă e culturist, are importanță. Dacă e mai dezvoltat, mai... Și ce nivel de conștiință au. Am înțeles, deci mai trebuie să completăm aici. Da, pe și comprese, hemostaze. Nu ar fi fost rău cât a fost cursul nostru de prim ajutor să fi făcut și un ăsta de bază de 26 de zile, cum se făcea la Craiova, că se putea, mai ales că colaboram. Nu știu. Data viitoare. Dar să vedem cum mai Dacă prindem, va mai că s-a exista. trecut la modulul de... Dar sunt băieții care o să le punem o geantă de prim ajutor, că genți mai avem. O să o facem exact după geanta din nord, pentru emostază, pentru imobilizare. Vedem cum facem roșii de niște arteri de vacuum, aveți pe ea sau luați de pe mașină mare? De mașină mare, de Mercedes. O să facem noi și chestia asta. Minimul de bază trebuie să-l avem până vine din echipajul de paramedic. Așa. Și altă chestie.
chiar dacă nu avem echipamente, putem să acordăm primul ajutor și la o victimă, chiar dacă o găsim. Și din cauza asta ar trebui să știm noțiuni de bază de suport vital. Și începând de la evaluarea primară, pentru că știm asta, când dăm date acolo, trebuie să cam evaluăm primar, să vedem respirație, circulație, nivel de conștiință, ca ei să ne știu ce să ne trimite la fața locului. Și cred că ăstea nu sunt de bază ați făcut undeva prin un basic life support. Și o să facem pe o persoană inconștientă, crezi tu că ești mai mare. Să poți să te și învârți, să te... Nu să faci, să stai jos așa. Nu stă masca pe Ce vrea să treacă Fifi. Da. El și mușcă. Așa, bun. Linge Fifi la NASA. Direct. Direct. Lasă. Indiferent cum este pacientul, că e așa, primul lucru este evaluarea nivelului de conștiință. Evaluarea primară în asta constă. Practic trebuie să vedem dacă pacientul ne răspunde la stimul sau nu ne răspunde. Verbal, tactil și dureros. Ați văzut dumneavoastră că sunteți bine, mă auziți ce s-a întâmplat. Nu ne răspunde la stimulul ăsta, verbal, îl și trebuie întors pentru a evalua în continuare pacientul. Dacă suntem mult mai mulți, nu este format o echipă, e bine ca din poziția asta să ne întoarcem în așa fel încât să evităm mișcările bruște și să suspicionăm de la început o leziune de coloană, pentru că dacă se fractură, cade și pot să existe traumatism la nivelul coloanei cervicale și la nivelul toracului. Și în acest sens e bine să știți anumite manevre. Dacă noi suntem doi, haideți să-l întoarcem pe pacient, el îmi preia capul, trebuie să aliniem mâinile, da? Frumos, vino și tu să mă ajuți aici. Trebuie să fie doi colegi, da? Eu țin mâna pe umăr, el la nivelul centurii, eu pe brațul ăsta și la comanda celui de la cap, 1, 2, 3 și 2, 3 și tot timpul, cel mai important este să protejăm coloana cervicală. La nivelul coloanei cervicale sunt centri respirator și nervos și dacă se secționează, se abolește respirația și de acolo am terminat cu pacientul. După ce l-am întors, continuăm evaluarea, am făcut verbal, tactil, facem și dureros. Strângem subclavicular pe zone sensibile să vedem dacă există vreun stimul sau vreo rea. În cazul în care pacientul respiră, dă semne de conștiință, răspunde la stimul, începe să geamă, orice semn, mișcă din picior, sau din mâini, din ceva, e clar că pacientul este confuz și trebuie să continuăm evaluarea. În cazul în care pacientul nu răspunde la stimul, trebuie să anunțăm să ne trimite echipaj specializat, pacient inconștient și trebuie să trecem la evaluarea funcțiilor vitale. Evaluarea funcțiilor vitale de bază sunt respirația și circulația. Practic, ca să evaluăm un pacient pe care îl suspicionăm de leziune de coloană cervicală, trebuie să facem deschiderea căilor aeriene. Cum facem deschiderea căilor aeriene? La orice pacient politraumatizat, că e necat, că e căzut, deschiderea căilor aeriene se face prin subluxația mandibulei, da? Și el o să o facă de la cap, da? Lasă-mă că fac eu. Nu facem așa, lasă-mă pe mine, du-te tu mai încolo. Lasă că fac eu, că fac mai bine. Domn doctor, ia explică. El este Arafat, am văzut. Poziționăm policele degetelor pe nu trag, lasă, nu? Lasă-mă, stai Două liniștit. degete sub Vrei să-l chem pe mandibular Fifi? și face deschiderea căilor aeriene. Colegul de lângă mine, Niciodată hiperextensia. niciodată hiperextensia pentru că putem să antrenăm coloana cervicală care are deja leziuni să facem secție. I-am deschis căile aeriene, colegul meu Verificăm căile aeriene, să vedem să nu aibă comismente, corp străin în caz dacă are corp străin, încercăm să extragem corpul străin de acolo. Verificăm respirația, prin ascult, simt și văd, adică ascult dacă pacientul respiră, simt pe obraz respirația și în același timp văd și expansiunea toracelui. Dacă pacientul nu respiră, hai să o luăm pe asta simplă. Cel mai corect caz în care pacientul respiră. Verificăm și o amplitudinea respirațiilor. Practic la un adult respirațiile trebuie să fie între 16 și 18. Corect. Se măsoară, vedem dacă amplitudinea corectă, dacă respiră corect. Ce putem noi să facem? Evaluăm dacă suntem cu alți colegi evaluare secundară și dacă nu avem echipament îl punem într-o poziție lateral de siguranță. Da.
În cazul în care pacientul nu respiră, anunțăm că începem manevre de resuscitare. Bun, o întrebare. Bun. Dacă și-a înghițit limba, Prin această manevră, că de-aia vreau să vă explic și treaba asta, de ridicare a bărbiei. Practic limba se ridică de pe orificiu comun pe care îl avem, de pe epiglotă. Avem un orificiu comun, limba cade când pacientul devine inconștient și obturează acel canal. Prin manevra de subluxație sau de hiperextensie, deschidem, se ridicăm limba și se ridică de pe epiglotă și pacientul ai permeabilitate pe căile aeriene respiratorii până la fel. Bun. Trecem la masajul cardiac. Cum se execută la un adult masajul cardiac? Deci am verificat, nu respiră. Chiar dacă o să începem și stop cardiac și nu mai e nevoie să verificăm și circulația. Și intrăm cu compresiuni toracice și respirații gură la gură. Dezbrac. Un masaj eficient. Trebuie să luăm și o măsură exact unde se face La jumătate distanță.